În această seară, cea de-a șaptea poruncă, să nu comiți adulter. Haideți să ocupăm, reocupăm locurile. Sunt dator cu două explicații de la ultima predică și vreau să vă spun cum se poate și ce frumos se poate greși, mai ales în munca noastră. În urmă cu câțiva ani de zile, un frate a predicat o predică pe care o copiase mot-a-mot de la fratele care a fost în Londra, la fratele Țon, așa, nu venea cuvântul. Și zice, la un moment dat, fratele îmi predică, pe când eram eu la Cambridge, el nu fusese decât maxim până în Oradea, dar, știți, a luat predica tot. Așa mă aflu eu și zic către voi, duminica trecută, cea mai scurtă poruncă din Vechiul Testament, cel mai scurt verset din Vechiul Testament este să nu ucizi. De fapt, o să vedeți duminica cealaltă, că nu o să întâlnim, că cel mai scurt este să nu furi. Bată-l Google Translate să-l bată. Adică eu am luat informația din engleză și bine am făcut după aceea, că v-am spus o prostie. Deci nu e cel mai scurt verset la care v-am spus data trecută, e cel care va veni. Să nu furi. Asta e cel mai scurt verset din Vechiul Testament. Mai sunt dator cu o problemă. Mi-au spus copii, voi sunteți foarte atenți. Nu știu cât sunteți de pocăiți, dar de atenți sunteți. Și fiți atenți și mi-au spus câțiva tineri când să pleci de aici de acasă. A spus când ați vorbit despre sinucidere, că sinuciderea ar fi cumva într-un fel sau într-altul motivată de... Dacă să spunem, îți dai vestea de salvare celuilalt, nu mai e frumos decât să-ți dai viața pentru cineva. Și asta spun un caz. Refuzarea îngrijirii medicale. Nu vrei să te duci la medic, deși medicul spune, dacă e medicamente, trăiești, dacă nu e medicamente, vei muri. Asta se numește calea credinței exclusive. Și am spus că este a doua motivație, cel puțin ciudată. Și am zis că se poate întâmpla lucrul acesta, sau neștiință. Vorbeam despre japonezi. Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Japonezii care n-au auzit niciodată de Dumnezeu și își fac seppuku. Bun, se omoară. Ar putea ca să aibă circunstanțe atenuante în clipa în care se vor întâlni cu Dumnezeu. Și au găsit băieții o a patra circunstanță atenuantă. Voi care ați văzut imaginele la turnurile gemene, care ardeau, ați văzut imaginea cu oameni care se aruncau de la etajul 50? Au trebuit să aleagă între două. Au trebuit să aleagă între două. Arși de vii sau să moară zdrobiți. Eu nu știu, probabil că Dumnezeu va judeca altfel sinuciderea acelor oameni decât ea unuia care în floarea vârstei se aruncă de pe bloc. Dar asta e un lucru. În această seară, căile adulterului. Un subiect greu, dar de actualitate. Vreau să vă spun că Sfânta Scriptură nu e vulgară, ci directă. Unul dintre lucrurile pe care le-am văzut în anii aceștia este că biserica nu se apleacă asupra unor lucruri pe care școala le prezintă deformat. Și vreau să vă spun că biserica e la fel de pudică ca și părinții. Generația mea a crescut în felul următor. Când a trebuit ca să vorbim despre sex, sexualitate în casă, am primit o palmă, că eu am vrut ca să văd dacă tata mă înțelege pe mine. Că eu crescusem, eliminasem ideea cu barza. Nu m-a înțeles tata. Astăzi, copiii știu mai mult decât părinții. Zice soția către soț, du-te și vorbește cu, că e băiat, du-te și vorbește cu el. Că o crescut mare și trebuie să afle de la tine. Eu vorbesc cu fata, tu vorbești cu băiatul. Că așa e bine. Se duce soțul, moare, învie, transpiră și se duce și zice, uite mă copile, va trebui să vorbim astăzi despre sex. La care copilul zice către el, băiatul, ce vrei să știi? Generația de astăzi este mult mai informată, din păcate, prea informată decât generația noastră. Dacă ar fi să scoateți o poruncă din cele 10, 6 universități americane au spus care le-a scoate și 6 universități americane au spus porunca 7, să nu comiți adulte. Cei care au studiat
istoria anilor recenți. Poate că încă mai pricepeți că două evenimente au distrus lumea. Revoluția franceză și Revoluția sexuală din 1960. Prima a întors inimile oamenilor de la Dumnezeu și a doua revoluție a întors inimile, mințile oamenilor și a tinerilor generație spre sexualitate. Nimic nu se mai face fără sexualitate. Nici măcar o pastă de dinți nu se mai vinde fără a avea sexul ca și materie primă pentru publicitatea respectivă. Trăim într-o vreme foarte grea. Într-o vreme foarte dureroasă în care biserica trebuie să-și facă datoria. Oamenii trebuie să înțeleagă, aceasta nu este o poruncă marginală, ci una puternică a Sfintelor Scripturi. Știți între ce extreme ne învârtim? Între nu e o problemă că toată lumea o face sau e un păcat de moarte, nu se mai iartă niciodată. Oamenii nu sunt trimiși decât fie într-un rai facil, fie într-un iad continuu. Dar trebuie să abordăm lucrurile cinstit. Iisus Hristos face din porunca asta ceva ce nici nu s-au gândit vreodată evreii. A zis Iisus, tau o grămadă de adogiri și le tau pe toate bucățile astea și le arunc, o las porunca aceasta dezbrăcată de tot ce ar fi adăugire, dar pun în ea un lucru foarte puternic, gândul. Gândul. Evreii nu au avut treabă niciodată cu gândul. Faptă să nu faci. De gândit puteai gândi. Orice puteai gândi. Ce Iisus Hristos, nu. Voi trebuie să înțelegeți că totul se întâmplă de la gând. Un gând lăsat liber duce la obsesie, la o faptă și la consecințe. Gândul e o problemă. Prima cale a adulterului este curvia sau relația sexuală de dinainte căsătoriei. Care sunt cauzele ei? Și prima cauză ar fi deficiența comunicării în familie, în biserică și în școală pe această temă. V-am povestit odată, s-a dus o fată la părinții ei și au spus: mamă, am un prieten. Rău, i-a spus maică-sa. Că n-ai terminat școală. Prietenul ăla e și mai în vârstă ca mine cu 12 ani. Foarte rău. Prietenul ăla e și căsătorit. Aici e geanta și te duci de acasă. S-a dus de acasă până în spatele grădinii. Acolo s-a spânzurat de un prun. Cei mai mulți dintre noi avem copii. Cei mai mulți dintre noi trecem printr-o lume în care, indiferent cât te lupți, este foarte greu să spui ceea ce făcea Iov. Fac legământ cu ochii mei. Lucruri pe care le-ați condamnat în ultimii ani de zile v-au făcut acum să aveți gura mai mică când vi s-au crescut copiii mari. Am înțeles de fapt că e greu să-i creștem și că noi suntem experți în creșterea copiilor altora, nu noștri. Întotdeauna copiii altora pe mâna noastră ar fi fost îngeri. Dar cu copiii noștri avem probleme acasă. Filozofia lumii spune astăzi pentru fetele noastre și pentru băieții noștri, toată lumea o face. Dar dacă toată lumea o face, nu înseamnă că este și bine. Lumea face o grămadă de lucruri rele. Asta nu înseamnă că e și bine. Biblia a zis să nu mai mergeți după spiritul de haită al lumii acesteia. Și Biblia zice să ieșiți din mijlocul lor. Toată lumea o face. Problema noastră este că în biserică, eu nu vorbesc de ceilalți de afară, eu vorbesc de noi. Există o presiune datorită numărului mai mare de fete decât de băieți. Și atunci fetele sunt mai vulnerabile. Uitând de fapt că multe dintre ele pot să-și nenorocească viitorul în această vulnerabilitate. O a doua idee ciudată și strâmbă a relației sexuale înainte de căsătorie este oricum ne căsătorim. Și dacă ne căsătorim, de ce n-am avea relații sexuale înainte de căsătorie? Biserica nu recunoaște căsătoria
decât atunci când e legal încheiată la stat și în biserică. Aici sunt o grămadă de lucruri. Talmeș, balmeș, ba ați la stat căsătorit și nu în biserică, ba am întâlnit anomalii că sunt biserică și nu la stat. Și atunci am zis că ar fi bine ca să fie căsătoria civilă în ziua căsătoriei religioase. Ca să nu fie probleme, cel puțin de în privința aceasta. Eu nu știu acum dacă ăla s-ar căsători cu tine, dacă să zicem că chiar și între logodnă și căsătorie i-ar tăia trenul picioarele. Ție, ți-ar tăia trenul picioarele. Dacă a zis că oricum necăsătorii mea încearcă să rămâi fără ochi și vei vedea că nu mai ia o arbă. Eu nu cred în promisiunile astea că oricum ne căsătorim. Cum nu cred în vorbele lui Victor Ponta? Serios. Sau lui Domn Boc, poftim. Dar ce? Voi credeți? Adică, în momentul în care se întâmplă relația sexuală de dinainte de căsătorie, automat vine păcatul cu consecințele imputabilității lui. După aceea vine pierderea respectului de sine. După aceea pot veni sarcini nedorite. Și știți cu ce se încheie sarcina nedorită? Un avort. Nu-i destul păcatul adulterului, mai faceți încă unul, cel mult mai mare. Dacă tot clasificăm ca Pavel păcatele, vă spun că unul e mult mai mare, avortul. Acolo omoare o viață. Pe ăla nu-l întreabă nimeni dacă vrea să trăiască. Mai se întâmplă ceva după aceea. Cei care au relații sexuale înainte de căsătorie nu mai au viață bună după căsătorie. Cei mai mulți dintre ei, știți ce cățel vine să-i muște? Cățelul pământului se numește, gelozia. Se vedeți cum își fac rost de pardesiuri cu gulere ridicate. Detectivii Colombo. Merge după pâine, se uită la ceas. Ce ai făcut? Unde ai fost? De ce ai stat atâta? O viață din aceea, știți cum? Nu iad, nu. E purgatoriu. În fiecare zi te arzi, te coci când pe o parte, când pe alta. N-ai altă dorință ca soț decât să reușești ca să vezi ce are ea în telefonul mobil. Dorința vieții tale este ca de ziua de naștere a ei să-i apuci messengerul. Asta e viața. V-aș putea spune multe, lecția asta nu-mi dă voie că e foarte largă, să vă spun doar câteva lucruri. Doi. A doua cale a adulterului este autosatisfacerea. De ce am numit-o aici și data trecută n-am băgat-o? Nici acum n-aș fi băgat-o între aceste probleme, această autosatisfacere, dacă n-ar trebui să reamintesc niște lucruri pe care vi le-am spus data trecută. Pornim de la 85 bărbați care se autosatisfac și 55% femei. 85% dintre bărbați și 55% dintre femei după un raport conservator. Nu l-am luat pe loc 15, zice de 95% și de 65%. L-am luat unul făcut și comandat de Biserica Catolică. Deci acesta este, la ora actuală, procentul. Undeva se spun creștinii care mai merg la biserică au 80%, băieții 40%, 45% femeile. Marea problemă a autosatisfacerii, și am vrut să o punctez în seara aceasta aici, ea nu ar fi trebuit normal, poate, băgată, zic, cum îmi asum niște riscuri aici. Dar problema este mai ciudată cu autosatisfacere. Deci Biblia nu vorbește despre ea. Din ce cauză nu vorbește Biblia despre autosatisfacere? Din cauză că atunci se căsătoreau la 12 ani, băieții și fetele. Nu era nevoie. Căsătoria fiind la 12 ani, nu se pomenește în Biblie de ea, cum nu se pomenește în Biblie de o grămadă de lucruri, din care noi am făcut tot felul de legi.
Sigur că sunt tot felul de lucruri care ne împiedică. Și primul lucru care îl avem noi moștenire din Biserica Catolică este o greșeală fantastică, dacă țineți minte, povestea lui Onan. O greșeală fantastică de interpretare a bisericii care a dus până la urmă la un prăpăd. Dumneavoastră știți întâmplarea cu Onan. Onan a călcat o altă lege. El nu s-a autosatisfăcut. El a călcat legea leviratului, care spunea că dacă fratele tău moare, tu trebuie să te căsătorești cu soția lui, cu văduva, iar primul copil al vostru, de fapt, e a fratelui tău mort, cu care trebuie ca să îți împarți averea. Ori Onan n-a vrut lucrul acesta. Onan a vrut ca să îi rămână averea toată lui și să nu împartă niciodată cu copilul, cu propriul său copil. Dar Onan, aici nu e vorba de autosatisfacere. Aici este vorba de o anticoncepție, putem să spunem. Un mijloc anticoncepțional, vechi de când e lumea. Dumnezeu l-a omorât pentru că a călcat o poruncă clară, legea leviratului. În momentul în care Biserica Catolică interpretează cum că Onan s-a autosatisfăcut, automat bagă în moarte, pentru că spune Dumnezeu l-a omorât imediat, bagă în moarte pe o grămadă de oameni care trebuie să se gândească foarte bine înainte de a face acest lucru, pentru că acest lucru de fapt îi duce cu ceva ce spune Biblia că e păcătos. Sentimentul de vinovăție. Nu există neapărat o poruncă, ci ceea ce se întâmplă după. Ori sentimentul de vinovăție că ai călcat, legea, acesta te urmărește. Există tot felul de cauze cu privire la autosatisfacere și una dintre ele este transformarea biologică. Creștem și atunci dintr-o dată celulele din noi strigă, încep să țipe. Iar refularea se poate face natural sau nenatural și din cealaltă parte ne simțim păcătoși. Plus după aceea există un folclor întreg și v-am povestit data trecută, folclor întreg, ba că vor orbi, ba că nu mai sunt iertați, ba că vor înnebuni. Nici spune la un moment dat am înnebunit din cauza excesului de onanie. Nu a înnebunit așa. El a înnebunit pentru că nu l-a avut pe Dumnezeu. Punct. Omul fără Dumnezeu până la urmă tot ajunge la un spital de nebuni, fie la propriu, fie la figurat. Deci nu trebuie ca să-l băgăm pe Nietzsche și să-l luăm de bun în tot ceea ce spune despre autosatisfacere, pe filozoful nostru. Sigur că aici e și o problemă asupra ceea ce părinții noștri fac sau nu fac. Aici nu fac părinții. Nu ne explică care e problema. Întotdeauna ca și copil și medicii știu mai mult și cei care se ocupă cu copiii, și copiii încep să-și exploreze organele intime la o anumită vârstă. Ori la un moment dat părinții strigă, pune mâna acolo. Copilul crește cu ideea că acolo trebuie să fie ceva foarte rușinos. Trebuie să fie ceva foarte rău acolo și păcătos în același timp. Sigur că oamenii ajung în obsesii, în vinovății, într-o imagine neadecvată de sine, iar singuraticii, mari singuratici, se găsesc prin cei care practică autosatisfacere. Sunt oameni care nu au prieteni, sunt oameni care sunt foarte timizi, sunt oameni care mulți dintre ei se ratează social. Sigur că, așa cum spunea în Biblia, tace din gură, deși frații au găsit că Onan ar fi fost vinovat pentru asta, și mai există un verset care încurcă, o transliterare al lui Cornilescu din 1 Corinteni, capitolul 6, versetul 9. După cum știți, zice, nici sodomiții, nici malahii nu vor ajunge în împărăția lui Dumnezeu. Și frații noștri de la Ciorogârla, de la Ohaba de sub piatră, au găsit că malahiu înseamnă cel care se autosatisface. Greșit, greșit, greșit. Acolo Biblia zice, nici sodomiții, nici malahii de la malacoi în limba greacă. Și atunci, de ce au pus sodomiții și malacoi de unii lângă alții? Pentru că spereche. Pentru că sodomitul în Biblie este parte activă a homosexualității și malacoi, malachiu, este cel care este partea pasivă a homosexualității, de obicei care își pune ojă pe unghii și care își pune perucă. Travestitul, ca să înțelegeți. Nu. Dar nu știu cum sunt de specialiști și în greacă, toți care te întâlnești în orice... Sigur că ar fi niște remedii spirituale, în primul rând, post, rugăciune, voință, viață disciplinată, atât la fete cât și la băieți.
Când vorbesc despre remediile fizice, eu zic că o viață ocupată e cea mai bună. Apucați-vă de lucru. Nu de haltere, de lucru. Că numai chiar mi-a spus un frate astăzi, simt că nebunesc, frate, zice. Lucru singur acasă ca prostul și copilul meu trage la fiare. Dar nu e nebunia asta acum, dar puteți să faceți mușchi cu părinții acasă. Să lucrați cu ei, să prindeți, să... Eu știu. O viață ocupată, nu trebuie să stați la baie mult. De-aia sfatul meu e să aveți duș și nu cadă. Gânduri. Internetul cu porție. Puțin. Și calculatorul să fie pus în hol. Sau în camera de zi, care toată lumea stă. Imediat legat de autosatisfacere, a treia cale a adulterului este pornografia. Pornografia pe care o știți cu toții că s-a început de la reviste, de la reviste s-a dus la liniile erotice, de la liniile erotice s-a dus la internet și de la internet astăzi pe telefonul mobil. Aceasta este calea pornografiei. Pornografie înseamnă, într-un fel, gravarea, tot ce vine la partea ochilor, grafeni, a grava, a zugrăvi o relație sexuală. Se adresează în mod special pornografia părții masculine, pentru că partea masculină este stimulată vizual. Pornografia este formatoare de obiceiuri, ca un drog. Pornografia duce la dependență. ...98% dintre violatori sunt dependenți de pornografie, 46% dintre criminali închiși în Statele Unite ale Americii sunt dependenți de pornografie. Așa au intrat în crimă, așa au intrat în viol. Distruge relația, pornografia, clicul acela rău, distruge relația cu Dumnezeu, distruge familia, distruge prietenii. Influențe demonice duce la depresie, la mânie, impulsivitate. Induce ideea prostească că sexualitatea nu are, repet, nu are de a face cu dragoste. Etalează forme bizare ale sexualității pe care le consideră normale. Anormalul devine normal în pornografie. Afectează inima, comportamentul, mintea. Exacerbează crima și violul, cum am spus mai înainte. Feriți-vă de pornografie. Feriți-vă pentru că, de fapt, autosatisfacerea este soră dreaptă cu ea, după aceea prea curvia sau adulterul, relația de dinainte de căsătorie și relația de după căsătorie, mama lor de aici comună este pornografia, care astăzi, repet, este pe telefonul mobil și telefonul mobil îl are copilul vostru de când a împlinit fatala vârstă de 7 ani. Care părinte nu-și crapă pălmile să facă rost un telefon deștept la prong? Care? Și sunteți fericiți când spun o grămadă, frate, am eu n-are internet. Ce glumă. Ce glumă, n-are mai telefon. Bravo, ești deștept. Bun, mergem mai departe. Relația sexuală de după căsătorie. Cauze. Prima cauză, păcatul pândește pe fiecare. Toți de aici suntem, nu suntem nici imuni, nici autoimuni la lucrul acesta. Diavolul ne pândește pe fiecare. Relația aceasta păcătoasă este datorită foarte mult comparației și competiției. Eu tot zic la cununie, dar tot nu mă ascultă nimeni. La cununie le spun când ne cununăm, nu vă mai comparați cu nimeni familia și să nu mai fiți în competiție cu nimeni. Ce aveți voi e grozav. Ai
ceea ce meriți. 1. 2. Ai mai mult decât meriți. 3. Ești mai puțin decât meriți. Cam asta ar fi viața noastră. Deci trebuie să înțelegem că nu ne... Competiția, eu am văzut cum se manifestă. Prima dată s-a manifestat la casă. Totdeauna puneam un etaj, zicea mai mult decât vecinul. Că altfel îl privește așa. Vezi ce faci. Ce faci? Casă cu etaj, mașină. Ce ne plăcea nouă, aveam mașină scumpă, ne uitam la crapă ăștia. Vadă ei. După ce ai crăpai tu când mergeai să plătești leasing-ul. La bancă. Nu te vedeau că erai negru. Da, sfârșit. Vadă ăștia. Pe vremuri, dacă mai țin minte cei din Beiuș, cum veneau aici la terasele astea și parcau săraci. Le luau, tot anul lucrau pentru ele, străinătate. Tot în genunchi, pe gresie, tot puneau. Biruința lor era în august. Să vină în concediu cu mașină închiriată. Veneau cu mașina închiriată, parcau acolo undeva, așa, pe trecere de pietoni. Vedem toți. Mașina lor. Pe aia, competiția s-a dus la câini. Deci câinii noi. Câinile meu mai mare, cât de mai arțăgos. Trecut la ființe, de la mașini. Pe aia a ajuns competiția la copii. Meu la 4 ani, știe engleză. Făcut din ei niște zombie. Duci la școală, 8 ore de pian. Zmintiți, așa, n-au copilărie, n-au nimic. Stau în casă, engleză, germană, franceză. Traducători autorizați la 9 ani. Așa suntem, măi, fraților. Vedeți, mă, copii, apoi ceartă cu... Sunt stare să bați învățătorul. Se poate, măi, copilul meu nu-i de 9. Nu! Tău-i de 10, perfect. Soțiile după aia, competiție cu soțiile. Tu-te la a mea. N-are mai 45 de chile. Bate vânt. Mai frumos. Oameni buni. Oameni buni, dar ce suntem noi acum? Ce e asta? Marfă? Sport. Pocăiți-vă. Meme îmbrozată. Spune Kalman, doctor aici în Ungaria, piele. Zice, catifeaua din tinerețe e prună uscată la bătrâneță. Pielea. Știe el ce știe, cu asta se ocupă. Diferențele ne fac să vedem peste gardul vecinului. Place mai mult femeia, bărbatul ăla. E mai spiritual decât al meu. E intelectual. E mai cu bani, descurcăreț, ca și ăsta meu. Să nu știe mai să mănânce. Tot așa. Ne supără pe aceea bărbatul. Căsătorii care nu se bazează pe dragoste, ați auzit de ele. Ia-l, mă, fată, mă, nu e ăsta pocăit. Dar are bani, mă, trebuie să mai lucri. Să căsătoresc ăștia doi. Nu știu dacă mă credeți, dar o grămadă de căsătorii s-a aranjat și acum. Am crezut, băi, evul mediu. Oameni buni, stați puțin că suntem în 2012, și tocmai de aia, că suntem în 2012. Nu-l iubește, dar ce să fac acum? Că nu o să rămână tot restul vieții ei, eu știu, nemâncată. Acasă, frați, mulți, servici, nu-și găsește, nu este așa. Ia-l, domnule, că e aici lângă tine. Pe aceea își dă seama că sunt doi străini acasă. El a luat-o pentru că era frumoasă, ea l-a luat pentru că avea bani. Și nu mai happy end. Dintr-o dată își dau seama că e horror tot ce se întâmplă. Cine străinul ăsta? Ăla cu bani. Dar dureros este și că de obicei cam rămâne fără ei. Dar vreo 2 ani după. Atunci, nu nici bani și te trezești dintr-o dată sau ea cu bani. Frumoasă. Nu-i, dar are bani. Și s-a întâmplat. După ce nu mai are nici bani, îți dai seama că te-ai căsătorit cu fata mamei pădurii. Există o grămadă de filme care ne duc în păcat. Ele se numesc telenovele. Ți-au zis de ele. Luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminică. Pe toate canalele și câte 3 episoade în fiecare zi. Se derulează încet, se pliceapă tot prostul. Deci așa, cu cât mai rar, orice acțiune se desfășoară în 2 săptămâni, într-o cameră, deci un dialog între 2-4 zile. Că românul nu pricepe în viteză mare.
dai o acțiune rapidă. Eu vreau să vă spun cum e viața asta. Dar în toate telenovelele acelea nu găsești o familie întreagă. Și surorile noastre au fost zăpăcite de cap, dacă mai țineți minte, cu Dallas-ul. Ale mai vechi, vorbesc. Era filmul ăla, fugeau de la biserică, direct la 7, duminica, biserică la 7, plecau acasă. Nu mai veneau nici la program. Dallas-ul a zăpăcit. Nu era o familie întreagă acolo. Nu era o familie. Toată lumea era cu toată lumea. Mă combinați. E bine, lucrul ăsta afectează mințile oamenilor. Dintr-o dată stai și te gândești. Acolo vezi numai bărbați adevărați. Tău acasă, te uiți, chelie, burtă. Iertați-mă că vă spun asta, dar sunt foarte supărat. Toată vedem, stăm cu ochii închiși, vedem perfecțiune. Nu există perfecțiune. Nu există perfecțiune. Pe pământul acesta nu există. Și dacă există perfecțiune, știți unde e perfecțiunea aia? La soțul tău sau la soția ta, amin. Ăștia-s perfecți. Zice că iarba cea mai bună, zice, iarba verde și mai verde a vecinului. Nu e adevărat. E iarba care e mai bine udată. Amin? Aia pe care o uzi mai bine, aia e mai bună și mai verde. Dacă nu o uzi, nu o să fie bună niciodată. Nu te uita în stânga și în dreapta. Dumnezeu să ne ferească de lucrul ăsta. Amin. 5. Ce om eram? 5. Homosexualitate. În Levitic 18, 22, versetul 27. Homosexualitatea este intimitate fizică între persoane de același sex. Vreau să înțelegeți că homosexualitatea este prezentă și în biserici. Din păcate, dumneavoastră știți că cea mai mare biserică în Statele Unite ale Americii de homosexuali a fost desprinsă dintre penticostali. Metropolitan Church. Pastori homosexuali, preoți homosexuali, biserici de homosexuali, cununii de homosexuali. Uniunea Europeană zice că e în stare, peste câțiva ani de zile, să bage orice pastor în pușcărie, orice preot, care nu cunună homosexual. Gheorghe cu Ion, Maria cu Ioana. Trebuie să-i cununi pentru că spune directivul de la Uniunea Europeană. Frații, uitați-vă la mine ce zic, să înregistrează. Maxim 5 ani de zile. Să vină și o să ne împingă cu ușa. Suntem prea datori ca să ne spunem asta. Știți cu ce avem noroc? Vă spun eu cu ce avem noroc. Există o scârbă a Bisericii Ortodoxe, în mod special, pentru homosexualitate. Și catolicii sunt foarte laxi în privința asta. Anglicani, metodiști. Din păcate, eu mulțumesc lui Dumnezeu, acum, mulțumesc lui Dumnezeu că cel puțin în privința asta sunt într-o țară în care trebuie. Preoții ortodoxi sunt foarte supărați pe chestia asta și va fi greu Uniunea Europeană să ne oblige pe noi să facem lucrul acesta. Cine îl face normal, că nimeni e omul Dumnezeu. Dar asta ne așteaptă. Asta ne așteaptă. Deja sunt preoți în Franța care au probleme în privința asta. Nu au vrut să cunune pe cineva. Homosexualitatea este opusul planului creator al Dumnezeu. Dumnezeu când s-a gândit să facă lumea aceasta, nu s-a gândit să facă pe Adam și pe Gheorghe. Dumnezeu să facă pe Adam și pe Eva. Diferența de recunoscut între ei doi. Pentru că ei doi știi ce pot să facă. Pot face prunci. Ei doi pot face copii și copiii vor înmulți lumea asta, amin. Dar Ion cu Gheorghe nu pot face prunci. Pot să-i adopte și atunci copilul ăla ce, cum crește? Cum crește? Nu toată își dă seama că are doi tați. A două mame. Știți că s-au primit libertate și în Statele Unite ale Americii ca să poți să înfiezi copiii. I-au ținut deoparte până acum de copii. Acum nu mai țin deoparte. Când am fost în Suedia, păstorul bisericii, la unde am fost eu, la una dintre biserici, păstorul tocmai venise din pușcărie. Un an de zile a stat în pușcărie pentru că a spus homosexualitate de la satana. Au pus camerele video pe el, că nu știu când ține predica. Și l-a băgat în pușcărie un an de zile. Era recidivist deja. Avea vreo 3 ani de zile cu suspendare, l-a băgat un dam ca executare. O venit în biserică. S-a dus la anvon, a pus camerele video înapoi pe el. Prima lui predică după ce a ieșit din pușcărie, un an de zile. În Suedia, în țara tuturor posibilităților și libertăților. Știți ce a spus? Fraților, înainte cu un an de zile, când am intrat în pușcărie, v-am spus că homosexualitatea e păcat. Că omul nu se naște așa. Indiferent cât de tată protector a avut înainte sau tată sucită a avut înainte. Indiferent cât nu i-a crescut barba. V-am spus în urmă cu un an de zile că homosexualitatea e de la satana. Iar l-au băgat un an.
În țara, în Suedia, în țara liberă, pastor pentecostal în pușcărie. Nimeni nu comenta nimic. Bă, să fie de bine, zice, că trebuia să tacă din gură. Păi bine, atunci ce mai predicăm în curând? Nu mai avem ce predica. Unii tau de o parte de Biblie, alții tau în cealaltă parte, toți torme taie din Biblie. Nu mai avem ce predica după aceea. Ce să mai predici? Dacă nu spunem și asta că este păcat. Nu e un comportament determinat genetic. Eu aud pe mulți că zice, domnule, așa s-a născut. Nu s-a născut așa. Nu, citiți Biblia, David spune, n-am fost într-o relație de homosexualitate cu Ionatan. Când spune, sufletul meu, frate Ionatane, este mai aproape de tine decât față de orice altă femeie. Nu la asta se referă David acolo. Dumnezeu a prăpădit Sodoma și Gomora tocmai pentru că erau homosexuale. N-a mai putut Dumnezeu să facă lucrul acesta, să vadă. Oh, dar poate trebuie să-și ceară scuze de la Sodoma și Gomora, când vede acum, de exemplu, 80.000 de oameni strânși în Berlin, de homosexuali. Parada a homosexualității. La noi în București, acum l-ați văzut, parada din nou, fiecare an. Ce mi-a plăcut, eu mi-e îmi plac câteodată de ruși. Ce o bătu, mă? Rusul nu se joacă. Vine Vladimir Putin și zice, dar ce de asta îmi trebuie mie în țara asta acum? Eu nu știu cum să stau cu armele americane, se vin ăștia colorați toți, strani ăștia. Dar rusul cu rusul nu merge așa. Rusul nu. Și la noi mai sunt, că mai vin de la noua dreaptă și mai dat cu pietre după ei, dar mai puțin, mai, nu ca și rușii. Rușii cu poliție, cu tot. Cu miliție, adică ca ei. Ce spune Pavel? Ce spune Pavel? Spune Pavel un lucru extraordinar. Dar haideți să vă citesc, vă rog să mergeți cu mine, pentru că versetele acestea sunt cele mai minunate din Sfânta Scriptură cu privire la ceea ce discutăm noi în seara asta. 1 Corinteni, capitolul 6. Vă rog să mergeți iute acolo. 1 Corinteni 6. Ce spune Pavel bisericii din Corint? Versetul 4. Dar bine, hai să mergem de la versetul 9. Nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția Lui Dumnezeu. Nedrepți, cunoaștem cu toți. Nu vă înșelați în privința aceasta. Nici curvarii, nici închinătorii la idoli, nici prea curvarii, nici malahii, că zis eu, nici sodomiții, că îi pomenim mai înainte, nici hoții, nici cei lacom, nici bețivii, nici defăimătorii, nici răpăreții, nu vor moșteni împărăția Lui Dumnezeu. Aici e clară treaba. Observați ce a zis, nici sodomiți, nici malahii vor vorbi despre homosexualitate. Și acum versetul 11, în care spune Pavel că nu au avut ei comportament învățat, genetic. Și așa erați unii dintre voi. Primul lucru care îl învățăm este faptul că există mântuire. Amin? Amin. Asta e primul lucru care învățăm de aici. Dar al doilea lucru care învățăm extraordinar. Dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost socotiți, neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru. Deci ați fost așa, dar iată că dacă erați genetic, nu vă mai puteați întoarce la Dumnezeu, că gena voastră nu v-ar fi lăsat să vă întoarceți. Dar voi care ați fost homosexuali, spune, și ați avut acest comportament păgân, în clipa în care s-a atins Hristos de voi, ați fost vindecați de boala voastră. Amin. Când te naști cu un lucru, te naști cu el. Dumnezeu nu te poate, de exemplu, să spună că, să vii în biserică, spune că are, domnule, strabism. Dumnezeu poate face o minune, strabismul rămâne strabism. Dumnezeu, faptul că te naști din nou, dar uită-te că homosexualul a trecut dincolo de strabism. El a fost vindecat. Pentru că Dumnezeu spune, se poate slăvi să fie el. Va trebui să urâți păcatul, nu păcătosul. De aceea, când mai va mai fi mișcare din asta în București, să nu dați cu pietre. Faptul că vă place câteodată, dar să nu dați cu... Înțelegeți? Lăsați-i pe polițiști dacă vor să facă asta. Mergem repede la cea de-a șasea cale. Incestul. Relația fizică între rude, în special între adulți și copii. Mă întreabă, suntem frate și soră, ne putem căsători cu alții frate și soră din cealaltă familie? Da. Pentru că ei nu sunt rude de sânge. Vă rog frumos să citiți Levitic 18, 6, 16. Și veți vedea după aceea când 2 Timotei 3 spune, 3 spune că oamenii la sfârșitul vremurilor acestea vor fi fără dragoste firească. Adică ce zice în Levitic 18, versetul 6, 16? Relația dintre fiu și mamă, chiar și adoptivă, frate și soră, chiar și vitregă. Dintre socru și noră, între nepoți și mătuși,
între unchi și nepoți. În Sfânta Scriptură, relația pentru incest. La noi căsătoriile s-au oprite până la al treilea verișor de gradul al treilea. Biserica Ortodoxă nu prea de dezlegare pentru asta. Că se mai căsătoresc ei, dar nu se mai căsătoresc la biserică cu asta. De-aia nu trăiau mult nici faraonii. Se căsătoreau cu sora lor ca să le rămână averea în familie. Dacă vă duceți până alte țări, cum e Elveția sau în altă, o grămadă de oameni suciți s-au căsătorit cu verișoare primare să le rămână averea tot acolo. O grămadă de oameni suciți. Dacă n-au picioare, bacă n-au mâini, bacă sunt cărucioare cu rotile. Tutankhamon era din o asemenea relație. La 18 ani era bolnav complet. Pentru că venise din soră cu frate. Mama sau a fost soră și frate cu soțul. În Sfânta Scriptură, evreii îi omoreau și după aceea erau blestemați împreună cu tot neamul lor. Ultimul lucru care vreau să vi-l spun în seara aceasta, pentru că timpul trece și am zis că în seara asta mai devreme puțin la ceai, violul, calea adulterului, dominare agresivă asupra unei persoane. În Sfânta Scriptură, Dumnezeu numește violul spurcăciune, necinstire, urăciune, crimă și blestem național. Care sunt cauzele violului? Industrializarea, faptul că femeia e îmbrăcată ca și bărbatul în salopetă, mass media, toată e plină de ideea aceasta necinstirii prin forță, lipsa educației, de obicei violatorii sunt oameni care au crescut în copaci până atunci și nu s-au dus la școală, și să nu uităm și vestita provocare care nu e trecută nicăieri în niciun manual de o treche o cumă. Adică ce înseamnă provocarea? Provocarea înseamnă când fata aceea umblă cu fustă scurtă și mai mult dezbrăcată decât îmbrăcată. Legile în România nu sunt drepte. Dacă o lege în România spune că violatorul trebuie să aibă 7 ani de pușcărie, ca asta spune legea, normal ar trebui ca să fie o lege dreaptă, să-și împartă amândoi, să-și împartă amândoi pedeapsă. 3 ani jumate ea, 3 ani jumate el. Atunci ar fi lege dreaptă în România. Mă, fată, tu nu te îmbrăca așa că bestia umblă pe stradă. Ăla nu știe ce să facă, ăla e zăpăcit, dacă te vede după aceea, tot animalul din el se trezește. Ești vinovată, ești vinovată, ești vinovată. Punct. Părinților, lungiți-vă la fete fustele. Amin. Dumnezeu să ne ajute la toți, indiferent cât de greu e. Indiferent cât de greu e. Ce se poate face cu porunca 7? Pocăință? Credeți că există iertare când e vorba de adulter? Vă pun o întrebare. Există sau nu există iertare la Dumnezeu? Nu prea știți voi. Bine. În Ioan, în capitolul 8, Iisus se întâlnește cu o femeie pe care o prinde în relație de adulter atunci și spune Hristos, nu te pedepsesc, nici eu, du-te, dar să nu mai faci. Băgați de seamă că Biblia este împotriva recidivei, nu împotriva pocăinței. Omul se poate pocăi, dar să nu mai recidiveze. David ce spune în Psalmul 51? Că aș fi vrut să vi-l citesc în seara asta, dar nu mai am timp. David spune, Doamne, spală-mă iarăși și voi fi curat. Știu, Doamne Dumnezeule, că Tu mă poți ierta. Voi învăța căile Tale pe toți cei care le-au călcat. Și oamenii se vor întoarce la Tine. Știu, Doamne, că la Tine este iertare, pentru că Tu ești un Dumnezeu bun și care ierți. Când veți păcătui ca și David, să nu uitați că vă trebuie exact o pocăință ca lui David. Că din păcate mulți păcătuiesc astăzi și n-au nevoie de pocăință. Pentru ei nu există iertare. Iertare pentru adulter este toate căile adulterului, măsura în care omul se pocăiește. În al doilea rând, spune Biblia ca să vă mărturisiți. 1 Ioan 1:9. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept, ca să ne ierte care păcate? Toate păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Nu spune aici păcatul ăsta nu se mai poate ierta. Apoi feriți-vă de tot ce vi se pare rău. Feriți-vă de tot ce vi se pare, nu ce de tot ce e rău. Ci de tot ce vi se pare rău, feriți-vă. Mai bine ca și Iosif, fugiți. Fuga îi rușinoasă, da? Sănătoasă. Deci așa să fugiți, ca Ben Johnson, 100 de metri garduri. Umpleți-vă timpul constructiv. Citește Sfânta Scriptură,
rogă-te, disciplinează-ți viața. Eu am ajuns la concluzia că oamenii care păcătuiesc cu porunca 7 sunt cei mai neocupați oameni pe fața Pământului. Ăștia au timp să se uite, să citească, au timp să se spele 2 ceasuri. Ei au timp. Au timp, au vreme. Dacă ar fi o leacă mai ocupat și mai obosit, din punct de vedere spiritual, zice Matei 12, versetul 43-45, Duhul necurat când a ieșit din om umblă prin locuri pustii căutând și nu o găsește. Atunci zice, mă voi întoarce de unde am ieșit. Sigur că se întoarce că e casa goală, omul nu mai umple cu Hristos. De asemenea, să fiți optimiști, spunea Pavel, pot totul, chiar și iertat să fiu în numele lui Iisus Hristos. Munciți, spiritual, fizic, lucrați în via lui Iisus Hristos. Căutați-vă prieteni buni. Garantez că cine are un prieten bun, îl ferește de lucrul acesta. Întăriți-vă unii pe alții și îndemnați-vă pe alții. Este o poruncă, este între cele mari 7 păcate, dar este un păcat care poate să fie iertat. Mă rog din toată inima ca Dumnezeu să ne dea înțelepciunea necesară, să putem să slujim Dumnezeu așa cum vrea El și să ne ferim de păcatul acesta. Amin. Vreau să ne ridicăm în picioare, ne pregătim să cântăm o ultimă cântare în seara aceasta. În cântarea aceasta vrea ca fiecare dintre noi să simtă iertarea lui Dumnezeu. Nu am să fac o chemare la pocăință în seara aceasta, am să mă rog doar ca Dumnezeu să binecuvinteze pe toți cei ce au ascultat Cuvântul Sfânt și fiecare să se mărturisească, fiecare să hotărească din seara aceasta să se lase tot ceea ce ar putea să fie o cale a adulterului. Că este curvie, că este autosatisfacere, că este pornografie, că este viol, că este curvie, că este homosexualitate, că este orice din ceea ce v-am spus până acum. Hristos ne poate curăți mintea, trupul și sufletul. Sunt convins că Dumnezeul nostru poate, slăvit să fie numele. Cântăm o ultimă cântare. El e sfânt, sfânt, sfânt. El e sfânt. Te rog în această seară, Doamne, sfânt, să ne ajut să ne apropiem cu frică sfânt, de locul Tău prea sfânt. Să ne gândim, Doamne, că Tu ești Dumnezeul iertării și să ne mărturisim cu toții. Pentru că nu este niciun om în locul acesta să nu fi păcătuit. Dacă nu cu fapta, cu gândul. Te rog în această seară, Doamne, lasă harul și binecuvântarea Ta peste noi. Și când vom pleca din locul acesta, să plecăm mai aproape de Tine. Curățirea Ta, Doamne. Așteptăm pacea Ta și binecuvântarea Ta. Așteptăm dragostea Ta. Te rog, dimineața aceasta lucrează, Doamne, în viața noastră. Dumnezeu,
Este cineva dintre dumneavoastră care în această seară crede din toată inima că Dumnezeu se poate atinge de el, vrea ca din poziția în care este să se plece pe genunchi. Fiecare să uită la el și la sufletul lui. Poate că una dintre cele 7 căi care ți le-am prezentat ți-s cunoscute. Și vreau că în această seară Dumnezeu să atingă de tine. Vei coborâi pe genunchi acolo unde ești, te pui jos și te rogi. Dacă n-ai păcătuit cu fapta, probabil că gândul ți-e murdar. Poți să spui în această seară: Doamne, curățește-mă și pe mine. Îngenunchem cei care cred în această seară că Dumnezeu poate curăți. Și te rog, Tată Ceresc, în această seară, te rog, Doamne, pentru cei care au îngenunchiat. Acolo unde sunt înaintea Ta, mă rog, Doamne Dumnezeule, adu pacea și biruința și bucuria Ta, Doamne. Mă rog în această seară ca Tu să vorbești inimilor, Doamne. Și să le ajuți, Doamne Dumnezeule, ca să fie dezlegați. Dezleagă-i Tu, Doamne, și leagă-i de Tine. Dezleagă-i de diavolul și de uneltirile Lui. Mă rog în această seară, zi un cuvânt de vindecare și de iertare. Zi un cuvânt de putere și de biruință, Doamne. Mă rog în această seară, vorbește, Doamne. Seară și tâta tristețe în jurul nostru, pentru că nu te mai simțim mulți dintre noi, pentru că am păcătuit. Păcătuit împreună cu familia noastră, am păcătuit împreună cu biserica tăcând din gură. Și n-am spus un cuvânt. Mă rog în această seară, eliberează surorile și frații. Haideți ca biserica să se roage pentru ei. Începe să vă rugați pentru ei, pentru cei care au îngenunchiat. Încă mai este timp pentru tine. Te pui în genunchi acolo unde ești. Te pui și te mărturisești și spui: Doamne, te rog, curățește mintea și sufletul, curățește în trupul. Spală-mă sângele Tău, Doamne. Umple-mă cu prezența Ta, Doamne. Vă rog să mijlociți pentru ei. Dumnezeu știe ce ai pe telefonul mobil, Dumnezeu știe pe unde ai navigat, pe calculatorul tău. Dumnezeu îți cunoaște ochii și gândurile. Dumnezeu îți cunoaște faptele. Dumnezeu în această seară vrea ca să-ți binecuvinteze viața. Vrea ca Dumnezeu să se atingă de tine. Vrea Dumnezeu ca să te binecuvinteze. Rugați-vă pentru cei care s-au pus pe genunchi. Rugați-vă ca în această seară Dumnezeu să-i elibereze și să plece liber, să ierte cu orice păcat care l-am numit în această seară, ca și calea adulterului. Mă rog, Doamne Iisuse Hristoase, ai milă. Lucrează, Doamne, lucrează. Rugați-vă, continuați să vă rugați pentru ei. Continuați să vă rugați, să mijlociți pentru ei. Sunt frații și surorile voastre. Continuați să vă rugați. Duhul lui Dumnezeu spune că nu pleacă de aici până nu eliberează. Dar așteaptă ca voi să vă uniți, să fiți una. E vorba de copiii voștri. E vorba de tinerii voștri. E vorba de prietenii voștri, colegii voștri. Continuați să vă rugați pentru ei. Continuați să mijlociți. Continuați să mijlociți. Continuați să mijlociți. În această seară Domnul vă dă biruință. Vă dă biruință. Dumnezeu vă dă putere și dragoste. Te rog, Tată Ceresc, ascultă rugăciunea. Ascultă rugăciunea. Ascultă rugăciunea, Domnul. Ascultă rugăciunea. Tată Ceresc, ascultă rugăciunea. Ascultă rugăciunea, ascultă rugăciunea. Ascultă rugăciunea. Venim înaintea Ta, Tată Ceresc, cu frații și surorile noastre, cu prietenii noștri. Mă rog, Tată din ceruri, dezleagă-i de orice legătură demonică. Dezleagă-i, Doamne, de păcate. Gândurile acestea murdare, Doamne Dumnezeule.
Fă din ei oameni puternici, oameni sfinți, Doamne. Marii tăi oameni pe care ai avut în Biblie au căzut la capitolul acesta. Este poate cel mai greu capitol dintre porunci, cea mai grea poruncă dintre toate, că ea se referă strict firii pământești. Mă rog, Doamne, ucide noi ceea ce este rău și păcătos. Mă rog, Doamne, Tată Ceresc, în această seară, iartă-mă pe mine, iartă, Doamne, frații și surorile mele. Iartă-ne, Doamne, așa cum stăm înaintea Ta, orice decinstire, a sfințeniei Tale în porunca aceasta, a șaptea, Doamne, fă o să o simțim dură, puternică peste noi. Lucrează, Doamne, lucrează, Doamne, lucrează, Doamne. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție, glorie Ție. Dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, se va smeri, se va ruga, va căuta fața mea, se va întoarce de la căile lui. Dacă poporul meu, dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, se va smeri, se va ruga, va căuta fața mea, se va întoarce de la căile lui rele. Ce voi face atunci? Voi asculta din cerul de sus. Ce voi face atunci, zice Domnul? Face atunci, zice Domnul. Îi voi ierta păcatul și voi dămădui țara, îi voi dămădui țara, îi voi dămădui țara, îi voi dămădui. Asta a fost, Doamne, o nouă sărbare cireșare. Îți mulțumim, Doamne Dumnezeule, pentru că Tu tămăduiești, Tu ridici, Tu ierți. Cu o singură condiție, ca noi să ne smerim, să plângem și să ne dorim, Doamne Dumnezeule, vindecarea și iertarea Ta. Vreau să-ți mulțumesc pentru toți care au participat în această seară. Să-ți mulțumesc, Doamne, pentru echipa tehnică, să-ți mulțumesc pentru grupul de laudă și închinare. Să-ți mulțumesc pentru oameni de ordine, să-ți mulțumesc pentru fiecare care a fost cu noi. Te rog, Doamne, să fii cu noi în drumul spre Moldova. Vrem să ne întâlnim din nou peste o lună și să prezentăm rapoarte frumoase. Cum Tu lucrezi, cum Tu aduci biruință. Păzește-ne săptămâna aceasta, fii cu studenții care se duc la școală, cu elevii, cu prietenii noștri, frații și surorile la locul de muncă, fii cu bisericile noastre, binecuvintează-ne, Doamne. Și dacă nu ne mai întâlnim pe pământul acesta, să ne întâlnim în ceruri, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Și rostim cu toții la încheiere și harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea Tatălui din ceruri și împărtășirea Sfântului Duh să fie și să rămână cu noi toți. Vă rog să reocupați locurile. Ghiță, plouă afară? Nu. Vă rog să nu plecați. Beți tot ceaiul, că nouă ne este greu cu 300 de litri după aceea. Stați, avem și biscuiți pentru cei care aveți ulcer. Pentru cei care n-aveți, mâncați-i preventiv. Avem stand cu cărți ca până acum. A fost o seară frumoasă pentru noi. Dumnezeu să binecuvânteze pe toți aceia care au contribuit la seara aceasta. Să mergeți în pace și în binecuvântare. A fost o onoare pentru noi să vă slujim. Săptămâna trecută a fost împreună cu noi o mare parte dintre voi. Marți seara l-am avut pe Adi Gliga cu noi. Și vă rog să veniți la serile noastre de tineret. Vom anunța pe site, pe Cireșare, pe Radio Cireșare. Avem invitați deosebiți. Și marți să devină pentru noi un loc de întâlnire aici, în locul acesta, în care să ne facem mai buni și mai aproape de cer. Dacă este cineva dintre dumneavoastră care pleacă la Timișoara, dacă nu-i bun cineva care pleacă la Arad,
Am un coleg de trimis acolo, se numește David. Bine, vă doresc o seară frumoasă și binecuvântată. La ceai este lumină frumoasă, puteți să stați sub pomii aia, ne-au căzut toate frunzele din ei. O seară frumoasă. M-a atins un minge, simt că m-a atins, lacrima se-mi șteargă, Doamne, l-ai trimis. Ce se întâmplă? Vreau corul biserică.